revenit la echilibru. Suntem, după cum bine vedeți, la Centrul Județean de Resurse și Asistență Educațională Constanța. Nu suntem degeaba aici, ci există și astăzi se face lansarea Cabinetului de Orientare Școlară și Profesională, ceea ce este un lucru extrem de important. Extrem de important pentru Constanța, pentru că avem nevoie de orientare școlară și profesională, iar acum există, se poate și mai mult decât atât, este gratuit. Dar vă voi arăta în imagini și vom vorbi cu oamenii importanți din acest proiect ca să vă spună mai multe detalii. Astăzi inaugurăm Cabinetul de Consiliere și Orientare Școlară și Profesională, un cabinet care va fi în serviciul tuturor elevilor din județul Constanța, mă refer aici la mediul rural și la mediul urban, și arată că ne pasă și că împreună facem lucruri frumoase pentru acești copii, astfel încât ei să-și identifice dincolo de interesele profesionale, ceea ce înseamnă zona aptitudinală, să sondeze partea de personalitate și să facă acele corelații care să le permită să ia o decizie care să-i avantajeze pe termen lung în ceea ce privește traseul profesional. Suntem încântați că avem astăzi parteneri de seamă alături de noi și, bineînțeles, oamenii care ne susțin zi de zi din partea Inspectoratului Școlar Județean Constanța și din partea Consiliului Județean Constanța, cele două instituții care ne veghează permanent și ne susțin permanent, fără de care n-am putea să facem niciun pas. Și totodată avem instituții partenere mult în sală și mă bucur că sunteți aici cu noi și, bineînțeles, avem astăzi alături de noi sponsori care ne-au ajutat să organizăm acest eveniment și este vorba de Ameropa și de Grains și de Music for Autism, cărora le mulțumim de asemenea. Noi o să facem puțin altfel decât de obicei, adică întâi o să fie o prezentare a acestui cabinet pe care o să o invit pe colega mea, profesor consilier școlar Liliana Țepeluș, coordonatorul profesorilor consilieri școlari, să o realizeze, după care vă voi invita să ne spuneți câteva cuvinte și apoi o să mergem în sala în care se află deja elevi de clasa a 5-a, mai devreme au fost elevi de clasa a 12-a și o să vedeți câteva imagini și cu cei care au fost puțin mai devreme, așa încât sper să fie plăcută șederea dumneavoastră la noi. Mulțumesc! Prezentarea nu o să fie foarte lungă, nu o să fie foarte mare, dar ne dorim să fie de impact și să înțelegeți cu toții ce ne dorim noi de fapt să facem aici, centru. Bine ați venit în primul rând și ne bucurăm tare, tare, am și noi emoții foarte, foarte multe, că în sfârșit un vis devine realitate, un vis de ceva ani. Și mulțumim foarte mult sponsorilor și celor care ne-au susținut. Centrul Județean de Resurse și Asistență Educațională, Cabinetul de Consiliere și Orientare Școlară și Profesională, vis care devine realitate. Începem și cu un citat drăguț. Cel mai bun mod de a prezice viitorul este de a-l construi și noi asta ne dorim, să construim un viitor al copiilor noștri. Care este rolul cabinetului? De ce rolul cabinetului de consiliere, orientare școlară și profesională? Știm cu toții că un pic deficitari suntem pe această latură și de aceea ne-am și dorit să facem acest lucru. Știm cât de importantă este această orientare școlară și profesională. Știm de asemenea că se realizează, că este un proces de lungă durată, că nu se realizează nici într-un an, că aceste abilități și dezvoltarea abilităților și aptitudinilor copiilor se realizează într-un proces complex, chiar din perioada dedicată educației timpurii, atunci când copiii noștri sunt la grădiniță și sunt îndreptați și evaluați care sunt talentele lor prin diferite jocuri și activități. Formarea profesională începe odată cu alegerea profilului și specializărilor liceale pe care o fac elevii absolvenți ai ciclului gimnazial. Ce ne propunem noi, profesorii consilieri școlari, este să realizăm o analiză pe criterii de compatibilitate între opțiunile exprimate de către elevi
Noi știm foarte bine, astăzi am intrat la clasa a 5-a, sunt clasa a 5-a, acolo copiii clasei a 5-a, și ne-au spus ce-și doresc ei de fapt să devină, dar în afară de asta, cu privire la profilul liceal și profesional, performanțele școlare, la disciplinele școlare care au relevanță pentru alegerea făcută, iar unde intervenim noi, la profilul vocațional, interese, valori, aptitudini și profilul de personalitate corespunzătoare. Deci dacă noi închegăm toate acestea, le unim, cred că vom avea succes și copiii noștri vor avea succes. Poate vă întrebați de ce un cabinet de consiliere de orientare școlară și profesională la CJRAE. De ce nu în altă parte? Ne-am gândit în primul rând că oferim o egalitate de șanse. Prețul mare al testelor, toate aceste teste pe care noi le avem în cabinet, sunt cu licență și au un preț destul de ridicat. Toate aceste teste și dificultatea de a le achiziționa în unitățile școlare, noi avem consilieri, profesori consilieri școlari în unitățile școlare. În schimb, aici ar fi fost o problemă pentru achiziționarea acestor teste. Și atunci noi am mers pe această idee să achiziționăm aceste teste și să fie locul în care copiii pot veni să facă această evaluare. Vorbim cu Liliana Țebeluș, coordonator CJAP. Bună, Liliana! Bună, bine ați venit la noi! Mulțumim foarte mult pentru invitație. Eu una sunt super încântată că sunt aici și de asta am și acceptat invitația, pentru că este un moment foarte bun, un moment extraordinar. Este un moment în care se demonstrează că se poate. Așa este. Nevoia reală devine vie, devine palpabilă și ajunge să fie în accesul nostru al tuturor. Așa este. Este un vis al nostru de mult timp, pe care ni-l doream a fi realizabil și îl vedeam, dar nu puteam să ajungem la el, că aveam nevoie de mai mult decât ceea ce puteam noi să obținem, și acum s-a ivit momentul și am realizat în sfârșit visul. Da, spune-ne despre ce vorbim, să știe și telespectatorii noștri. Vorbim despre visul nostru al profesorilor consilieri școlari, pentru că de fapt suntem o echipă aici, întreagă. Visul de a deschide un cabinet de consiliere și orientare școlară și profesională, care să vină în sprijinul tuturor, dacă s-ar putea, tuturor copiilor, atât din mediul urban cât și din mediul rural, și al părinților acestora, astfel încât să realizăm ceea ce ne propunem de foarte mult timp, o orientare reală, plauzibilă, adevărată și autentică a ceea ce înseamnă cariera unui copil, drumul unui copil. Drumul unui copil pornind de la ceea ce are el valoros în el, educat, construit, susținut și validat ca să poată să aibă succes în profesie. Asta ne dorim cu toții, un succes în profesie. Ne dorim ca acel copil să știe să aleagă și să știe pe ce se poate baza în momentul când face o alegere, și să aibă alături și specialiști care să-l ghideze, să-l consilieze și să-i arate cam care ar fi drumul, dar în același timp ne dorim să fie alături și părintele. Pentru că părintele este de fapt susținerea mai mult decât a noastră, a specialiștilor, iar părintele de foarte multe ori aș putea spune că își ghidează el copilul încotro să o ia și din nefericire nu este și dorința, uneori nu este și dorința copilului aceea, ca a părintelui. Și nu numai că poate nu este dorința sau poate copilul chiar își dorește, dar nu se potrivește. Și nu se potrivește, nu are abilitățile și tot ce ține de asta pentru a funcționa în domeniul respectiv. Sigur, iar partea aceasta înseamnă foarte mult în ideea în care părintele să fie deschis, să-și cunoască copilul. Consilierea propriu-zisă vorbește și despre toată partea de autocunoaștere, care este extrem de importantă. Pot să-mi doresc copilul meu să fie ceva, dar copilul meu să nu aibă abilitățile necesare. Nu e o dramă, poate să facă cu totul altceva, care să fie mult mai
important să obțină un mai mare succes și, în primul rând, o calitate a vieții, pentru că această consiliere școlară și vocațională este despre calitatea vieții. Absolut. Și este, dacă ne gândim bine, un pic de stare de bine, a fi mulțumit și a fi împăcat și a fi liniștit cu ceea ce vrei, ce poți să faci și ceea ce vrei să faci. Și dacă ele se îmbină, dacă se poate îmbina și cu ceea ce își dorește părintele, este minunat. Absolut. Că nu suntem împotrivă dar în momentul în care copilul este pe o altă latură, are alte abilități, alte interese, alte aptitudini și nu sunt în concordanță cu dorințele sau ce își visează părintele vis-a-vis de copil, acolo este o dificultate și noi asta ne dorim, să facem o consiliere, să ne punem la masă toți, părinte, copil și specialistul, consilierul școlar, specialistul, astfel încât interesul să fie pentru copil. Da. Ca acest copil să devină un adult mulțumit cu ceea ce face. Practic, este acea expresie care tot circulă în ultima vreme, să ajungi la cea mai bună variantă a ta. Super, da, să ajungă la cea mai bună variantă a ta, da, este super. Și până la urmă, varianta cea mai bună este varianta în care eu mă simt bine cu mine. Da, pentru acolo că unde sunt, fac ceea unde mă ce aflu. pot. Da. Și de acolo încolo decid dacă mă duc mai mult sau mai puțin, dar cel puțin știu. Pentru că despre asta este vorba, despre știu, cunoaștere. Da. De aceea noi ne-am propus asta și de aceea ne gândim și suntem foarte mulțumiți că astăzi am avut aceste două grupe destul de o grupă de final, clasa a 12 și o grupă de început, clasa a 5-a. Tocmai asta pentru a vedea cum începi și cum finalizezi o altă etapă din viața unui copil, elev și adolescent și ce drum poate să urmeze adolescentul respectiv pentru mai departe la facultatea pe care și-o dorește sau, mă rog, la partea meserie, de ce nu, pentru că noi avem teste și pentru cei care sunt pe parte vocațională sau pe meserii. Da. Spuneai și ai spus foarte frumos, este vorba despre o evaluare reală, autentică, practică, pragmatică. Da. Pentru că, practic, acest cabinet nu este doar un spațiu, ci este vorba mai mult despre specialiști și despre dotări. Dotările respectiv fiind aceste teste, care, pe lângă faptul că sunt foarte scumpe și sunt destul de greu de achiziționat sau de a avea acces la ele, aici ele sunt dobândite, că practic asta înseamnă cabinetul, și sunt și oamenii profesioniști capabili să le aplice și să le interpreteze într-un mod pragmatic, realist, adică orice, că asta și vreau să te întreb, orice părinte poate să vină cu copilul său și să spună vreau și o evaluare, să știu ce se întâmplă, o evaluare și consiliere școlară profesională, să știu pe ce mă pot baza, ce așteptări pot să am de la copilul meu, către ce îl ghidez, ce-mi recomandați și cam ce aș putea să fac de aici înainte. Da, noi am conceput acest cabinet cu ideea că vom realiza întâlniri cu copii. Deocamdată avem doar 15 elevi pot intra în sală în momentul de față. Sperăm să multiplicăm asta și să ajungem la o clasă întreagă de 30, dar deocamdată atât putem în momentul de față. Ideea este că, din perspectiva noastră, ne gândim asta am și făcut, să împărțim clasa în două grupe. Clasa vine împreună cu dirigintele și cu consilierul școlar din unitatea respectivă, bineînțeles cu acordul părinților, semnat în prealabil, pentru că copiii aceștia sunt minori și avem nevoie de acordul părinților. Ceea ce trebuie să înțeleagă părinții este că aici se întâmplă lucruri frumoase, adică în ajutorul și în sprijinul copiilor și al părinților. Și vreau să subliniez asta, ca părinții să fie deschiși la ceea ce vrem noi să realizăm.
Și urmând, așa se întâmplă acum, urmând să fie o programare pentru ceilalți 15 și vor veni ceilalți 15 într-o altă oră de diligenție sau în sală și vor face evaluările. Pot veni și separat părinții cu elevii, doar că trebuie să se programeze, să ne anunțe din timp, să dea un telefon să se programeze. Se poate, suntem deschiși la orice variantă. Important este să ne obținem scopul și scopul nostru este să atingem, să ajutăm tinerii să aleagă, să facă o alegere potrivită pentru ei. Asta e scopul. Da. Sunt doar anii terminali vizați? Nu. Clasa 8-a, clasa 12-a? Astăzi am avut și clasa a 5-a. Da. Pentru că am dat, noi avem o plajă largă, o arie largă de teste și chestionare. Și am pliat, am dat ceva pentru a 5-a și ceva diferit pentru clasa a 12-a, sunt total diferite. Absolut. Și tocmai asta zic că la cei mici mergem mai mult pe partea asta de autocunoaștere, ei sunt la primii pași, acum deschid ochii și e cu totul altceva, pe când cei de la clasa a 12-a, de exemplu, astăzi, din experiența pe care am avut-o cu ei, deja ei știu încotro își doresc să o ia. Unii dintre ei astăzi au văzut și își pun niște semne de întrebare dacă au făcut alegerea potrivită în urma testului pe care l-au aplicat. Și asta ne mulțumește pe noi, pentru că asta înseamnă că dacă ei își pun întrebări, înseamnă că ei caută. Da. Și caută niște răspunsuri și asta înseamnă că ei vor veni spre noi încă o dată și încă o dată până când vor fi răspunsurile potrivite întrebărilor lor și atunci ei vor face alegerea potrivită. Da. Și asta înseamnă că ceea ce le-ați arătat lor acolo era exact ce aveau nevoie. Pentru că știm că orice progres se dezvoltă doar când ieși un pic din zona de confort. Da. Și întotdeauna scoatem ceva mai bun din noi atunci când ne punem întrebări. Exact. Și asta ne-a mulțumit astăzi când am auzit că și-au pus întrebări. A fost în regulă. Zicem, da, sunteți pe calea cea bună. Da. Dacă vă puneți întrebările, sunteți pe calea cea bună. Exact, iată, și a fost nevoie doar de întâlnire. Exact. Este... Și urmează. Deci ei pot veni acum, urmează să facă, vor primi acest profil, vor face discuții împreună cu consilierul din școală pe baza profilului. Dacă mai este nevoie să intervenim pe ceva anume, nu știu, pe o anumită latură a personalităților sau, mă rog, pe o anumită abilitate sau mai testăm ceva, ei pot reveni și își testează lucrul acela. Super, iată că Asta se este poate scopul. păstra colaborarea. Absolut. Vor veni de câte ori va fi nevoie. Perfect, este un lucru minunat. Da. Cum pot să facă să se programeze? Pot suna la secretariat, la noi la centru, fac programare. Vom ține, suntem la început și le gândim astfel încât să fie ceva ușor și pentru părinte să gestioneze și pentru colegele noastre care sunt implicate și în alte activități, cu siguranță de consiliere, dar facem o programare, se programează, dau telefon, se programează și în funcție de disponibilitatea consilierului intrăm imediat și lucrăm. Iată că avem și un Facem proces teste. facil. Da, sigur, cu siguranță, asta ne dorim. Ne dorim ca această sală să fie plină de copii. Da, suntem chiar în sala pentru evaluare și consiliere. Da. Și nu se vede pe filmare, dar poate o să reușim să vă arătăm fiecare loc despre care vorbea și Liliana mai devreme, vis-a-vis de cei 15 copii care fac evaluarea aici. Fiecare loc are laptopul său și poate să facă activitatea în sine. Da. Și aceasta este în urma unei sponsorizări. Da. Și mulțumim foarte mult. La fel, Consiliul Județean ne-a finanțat și am putut să cumpărăm testele de care noi am avut nevoie. Bineînțeles, toate într-un an. În ani noi am tot strâns și ne-am gândit când va fi momentul să putem să
facem asta, să deschidem. Pe o nevoie reală s-a construit Exact. în ani Da. acest cabinet. Nu este o idee care a venit peste noapte, nu este, nu știu, ceva superficial, ci este exact o nevoie a copiilor care devine vie, devine reală. Și ați reușit să obțineți și resursele. Da. De aceea am putut să facem asta în momentul acesta. Și de aceea astăzi am avut lansarea. Da, și de aceea astăzi am avut lansarea, da. Super. Ne bucurăm. Da, și eu mă bucur foarte mult și mă Mulțumim bucur că ați venit. pot să ajut Mulțumim cu mare frumos. drag. Mulțumim Cu mare frumos. drag. Este foarte important pentru noi să ajungă mesajul nostru la cât mai mulți părinți, în primul rând, ca să-și poată aduce copiii la evaluarea noastră sau testarea sau cum o fi să o numim. Important este să existe. Și chiar și la copii să ceară și ei. Exact. Să spună, vreau și eu să merg la cabinet. Vreau și eu să merg. Da, super ar fi. Super. Mulțumesc foarte mult. Cu mare Liliana. drag și noi mulțumim. Cu mare drag, am toată disponibilitatea și vă susțin cu tot ce pot, pentru că frumos. este într-adevăr un lucru absolut extraordinar și sunt foarte fericită că se poate. Și asta și vreau să subliniem, că se poate și există și ne dorim, avem nevoie, trebuie doar să căutăm și să cerem. Cum a spus și Liliana, sunăm la centru și facem o programare. Mulțumesc foarte mult! Și noi mulțumim! Ceea ce se întâmplă astăzi aici e excepțional, e nemaipomenit, e extraordinar. Și e, dacă vreți, o încununare a ceea ce ne-am propus de foarte mult timp. Să ajungem să le oferim elevilor, dar nu numai elevilor, de cel mai multe ori din practică am văzut că cel mai mult trebuie să ne adresăm părinților, da, către ceea ce înseamnă orientarea în carieră. Trebuie să le mulțumim foarte mult sponsorilor, pentru că sunt niște teste costisitoare din punct de vedere financiar. Mult costisitoare din punct de vedere financiar. Și trebuie să apreciem efortul. We thank you for your support and we are sure that we are at the beginning of our partnership. Thank you very much. Mulțumim de asemenea pentru sprijinul Music for Autism. Sunt niște pași pe care nu știu câți dintre noi îi vedem ca fiind uriași la acest moment. De ce? Pentru că în sfârșit avem posibilitatea să chemăm elevi într-un mediu în care putem să-i sprijinim și cu specialiști, cu oameni formați în acest domeniu și să le dăm foarte multe informații cu privire la ceea ce ar putea să reprezinte traseul lor în viață. Dacă stăm să ne gândim fiecare dintre noi și o luăm așa în urmă, ne dăm seama că, așa cum am enunțat la început, fiecare dintre noi avea nevoie de așa ceva. La un moment dat în viață. Cineva care să ne sprijine, să ne ghideze, să ne arate un drum. Și vedem acest lucru an de an. Noi, cel puțin, în cadrul CRDPS-ului, când vine reprezentanții Câjuraie și ne prezintă ce răspunsuri au dat cei care vor deveni absolvenți de clasa 8-a cu privire la opțiunile pentru clasa 9. Și credeți-mă că inevitabil a început să scadă, ceea ce mă bucur. Inevitabil, oricum, suntem undeva la 70% învățământ liceal teoretic. Ne dorim ca acele opțiuni pe care elevul de clasa 8-a le înaintează, le prezintă, să fie cât mai apropiate de realitate sau măcar să fie într-o zonă de reflectare profundă. Ceea ce spunea și doamna Țepeluș mai devreme. Este momentul în care dacă îi determinăm să reflecteze, să se gândească, să vadă și alte opțiuni, este excepțional. Și vorbim de orice tip de învățământ, că merge pe vocațional, că merge pe învățământ tehnologic, că merge pe învățământ teoretic. Și la învățământ teoretic se duce la științe sociale, se duce la matematică informatică. Sunt convins că și cu ceea ce se întâmplă în fiecare unitate de învățământ și cu ceea ce vom pune la dispoziție aici,
vom crea o paletă largă de opțiuni și vom putea să ne adresăm cât mai multor elevi, astfel încât, să zic, un prim deziderat al meu, și vom vedea dacă și convenim pe această idee, un prim deziderat al meu este ca trecerea de la clasa 8-a către clasa 9-a să fie una mult mai ușoară, mult mai simplă pentru elevi, pentru că, în egală măsură, am aici un inspector școlar care se ocupă de transferuri în inspectorat și care știe, care știe ce înseamnă început de clasa 9-a, cam câte solicitări avem de... Să știți că este un fenomen fabulos. Și noi ne mirăm și ne bucurăm în egală măsură să vedem că de la un liceu teoretic de prestigiu, de top, da, sunt elevi, și nu unul, sunt mulți. Anul acesta am văzut ca fenomen și este îmbucurător, care se duc către licee tehnologice. Vorbim cu Cristina Mureșan, profesor consilier școlar. Vă mulțumesc că ați acceptat să dați acest interviu. Știu că este așa un pic în cadrul activității și vă forțează să vă faceți puțin timp liber. Aș vrea să ne povestiți despre activitatea în sine de evaluare școlară și profesională, vocațională. Activitățile pe care le desfășurăm aici sunt activități de consiliere și orientare școlară și profesională. Da. Astăzi a fost prima zi de inaugurare și a fost o zi foarte frumoasă pentru noi, pentru că am avut ocazia să avem elevi de liceu, de gimnaziu și de liceu și de gimnaziu care au avut acces pentru prima dată la platforma de orientare privind cariera. Ce înseamnă asta? Elevii care au participat au putut să fie îndrumați de noi în a parcurge un set de chestionare care au vizat abilități cognitive, abilități non-cognitive, valori și interese profesionale. Și tot acest set de chestionare pe care ei le-au parcurs le-au permis să obțină un profil vocațional. Acest profil vocațional a fost discutat cu ei și urmează ca ulterior în școlile din care vin elevii să poată să continue acest demers de consiliere și de orientare școlară și profesională cu sprijinul profesorului consilier școlar din școală și să poată să facă următorii pași, care înseamnă să-și găsească care ar fi acele ocupații care ar fi potrivite și care le-ar permite să-și valorifice cât de mult se poate potențialul personal. Astăzi a fost despre a-și descoperi care sunt punctele lor tari, cumva un pas spre autocunoaștere și în același timp să descopere ce tipuri de ocupații există și între care există o potrivire în raport cu profilul vocațional personal. Ce înseamnă un profil vocațional? Un profil vocațional este constituit sub forma unui raport în care sunt prezentate nivelul de dezvoltare al abilităților cognitive, al abilităților non-cognitive, prin asta ne referim la abilități interpersonale, la partea aceasta de abilități artistice, muzicale, care sunt necesare în funcție de specificul unei ocupații spre care am putea să mergem. De asemenea, un chestionar de interese profesionale, cu alte cuvinte, în profilul vocațional, elevul primește care sunt primele tipuri de interese, primele 3 tipuri de interese profesionale care îl descriu cel mai bine și spre care ar fi de dorit să se ducă. Și, nu în ultimul rând, care sunt primele 3 tipuri de valori profesionale care îi se potrivesc în alegerea unui anumit mediu profesional. Adică, practic, un copil poate să aplice pentru acest profil vocațional, să afle la ce este bun și ce poate să facă mai departe, conform abilităților lui proprii, pe care le are deja. Da. Conform abilităților, intereselor și valorilor profesionale. Adică este ca un fel de potrivire pe vocație. Da, exact. Am încercat să explic un pic ca să fie și telespectatorilor noștri clar, pentru că consilierea școlară și vocațională este cunoscută, dar din punctul meu de vedere nu este suficient de cunoscută și suficient de apreciată la adevărata evaluare. Practic, avem părinți care își doresc lucruri pentru copiii lor și unii dintre copii nu se potrivesc
la ce își doresc părinții. Și atunci partea aceasta de orientare școlară, profesională, vocațională, este ceea ce ghidează atât copilul cât și părintele pe ce ar fi cel mai bun pentru el să facă, ce îi se potrivește practic cel mai mult, adică ar putea obține și performanță cu asta. Exact. În ce constă o astfel de evaluare? Că aș vrea părinții cumva să aibă o idee foarte clară, pe lângă faptul că aici este un loc în care acum pot să vină și să facă această evaluare în mod gratuit. La ce să se aștepte, practic? Eu n-aș numi eu neapărat evaluare, este mai mult o activitate de consiliere și orientare școlară, într-o primă etapă pentru elevii de clasa 7-a, 8-a și apoi profesională pentru cei de liceu. Mă bucur că faceți precizarea asta, pentru că trebuie să fie foarte clar. Da, este foarte clar. Spre exemplu, o oportunitate pe care eu văd în ceea ce ne oferă această platformă pe care o avem achiziționată la nivelul centrului este faptul că, spre exemplu, pentru elevii de liceu putem să comparăm profilul vocațional pe care îl obține elevul cu măsura în care putem să comparăm măsura în care profilul vocațional al elevului se potrivește cu profilul real matematică info sau profilul științele naturii sau profilul științe sociale sau spre un profil tehnologic. Sunt comparații care se fac și care, m-aș spune eu, că oferă niște repere importante. Da. Mi se pare important pentru copii și pentru părinți să știe și ce li se potrivește și ce nu li se potrivește. Da. Ca să știe cumva spre ce opțiuni să se îndrepte. Așadar, profilul vocațional pe care îl obțin elevii este o resursă importantă în planificarea carierei. Este un punct de pornire, în primul rând, pentru că dă informații valoroase despre partea aceasta de autocunoaștere și este piesa care permite să se facă legătura cu piața muncii, cu oferta educațională, cu tipurile de ocupații care există, tocmai ca să se poată face această potrivire între profilul vocațional, tipurile de ocupații care există sau oferta educațională către care elevul se poate îndrepta, astfel încât potențialul lui să poate fi valorificat și să-și identifice punctele tari și să-și construiască cariera, așa pe termen lung, având ca bază exact aceste puncte tari și partea aceasta de autocunoaștere în termeni cât se poate de realiști. Pentru că atunci când îi invităm să completeze aceste chestionare, nu este doar o activitate de evaluare, este și o activitate de consiliere în care noi le explicăm și cumva normalizăm faptul că nimeni nu are toate abilitățile dezvoltate de același nivel și tocmai asta ne face cumva diferiți și scopul nostru este să descoperim care ne este potențialul și cumva să se simtă confortabil cu faptul că nu pot să fiu bun la toate, să am toate abilitățile, dar important este să mă descoper pe mine, să mă cunosc și să pot să valorific potențialul meu personal. Exact, adică este normal să nu avem toate abilitățile și nu este nimic în neregulă cu acest lucru. Exact. Și aici intră partea de consiliere, în sensul în care să poată să accepte potențialul lor. Că până la urmă, de multe ori copiii, mai ales la vârstă școlară, începând, să zicem, cu clasa 4 până în clasa 12, își formează imaginea despre sine și încearcă să-și găsească locul în lume și au tendința de a crede despre ei alte lucruri decât ceea ce sunt sau pot. Iar din punctul meu de vedere, partea aceasta de consiliere școlară și vocațională este exact ceea ce reușește să îi insereze în realitate. Nu ai nevoie să le ai pe toate ca să poți să faci ceva foarte bun, ci trebuie ca ceea ce ai și descoperi că ai și afli că ai să valorifici la maximum. Exact cum spuneați, de potențial, da? Pentru că potențialul uneori este mai evident, alteori este mai puțin evident, dar întotdeauna e loc de crescut. Da, și întotdeauna există un potențial. Important este să-l poată descoperi și pentru asta suntem aici, să îi ajutăm să își descopere potențialul propriu și într-un mod în care să păstreze amintirea acestei activități ca fiind una cumva plăcută și să poată să revină ulterior și să
găsească cumva ca fiind atractiv acest demers de autocunoaștere și de dezvoltare personală. Este foarte și important, să-l considere ca fiind suficient de important și de util ca să se oprească din când în când să facă aceste lucruri. Este foarte important și foarte bine punctat, pentru că ați spus, este o activitate care e important să le placă, nu doar să le placă activitatea în sine, să le placă ceea ce obțin din asta. Pentru că până la urmă este un beneficiu direct al copilului, că știe ce poate să facă mai departe, este un beneficiu și al părinților. Evident. Pentru că nu mai apar tensiunile acelea. Mi-aș dori, aș vrea, sunt părinți care ar lăsa copiii să-și aleagă, dar copiii nu știu ce să-și aleagă și apar aceste discrepanțe care, prin activitatea aceasta de consiliere, ar putea să dispară sau ar putea să fie mult mai ușor integrate sau trecute mai ușor. Da, întotdeauna există neclarități, temeri și aceasta este o ocazie foarte bună ca neclaritățile să se limpezească și temerile să fie cumva liniștite și să poată să pășească cu încredere și cu sens în legătură cu alegerile pe care ei le fac, oricare ar fi acelea și evident întotdeauna cu sprijinul părinților. Sigur, sigur, este foarte important ceea ce ați spus și iată că există posibilitatea să faceți această evaluare și asupra copilului și asupra așteptărilor noastre de părinți asupra copiilor noștri și ce este cel mai important și extraordinar este că se poate. Vă mulțumesc foarte mult! Și eu vă mulțumesc! Și sper să ne revedem curând! Mulțumim! Mulțumesc! Avem susținerea financiară a Consiliului Județean. O rog pe doamna care reprezintă astăzi Consiliul Județean, doamna consilier Elena Cristina Ciobanu, care este și membru Consiliului nostru de Administrație, să ne transmită gândul dumneavoastră. Nu pot decât să mă bucur, în primul rând, că m-ați invitat alături de dumneavoastră și, în al doilea rând, pentru această inițiativă extraordinară. Mai ales ca părinte, dar și ca profesor, mă bucur enorm că se creează punți care vin în ajutorul și în sprijinul copiilor noștri, pentru că știm foarte bine cât de multă nevoie au ei de un impuls, sau de o idee, sau de un sprijin acolo, atunci când au ei cea mai multă nevoie. Și anume să mai eliminăm un pic din această discrepanță dintre noile generații și societatea noastră, care știm că este într-o mare viteză, așa că ei au nevoie tocmai de sprijinul nostru și este de datoria noastră, mai ales ca adulți, dar și ca profesioniști, să creăm acest sprijin pentru ei. Și mă bucur enorm că ați venit cu această idee și că ați implementat-o și că ați făcut-o să existe. Nu e niciodată prea târziu și să dezvoltăm acest proiect ca să îi ajutăm în primul rând pe copiii noștri, că asta ne dorim cu toți. Mulțumesc pentru tot și mult succes în continuare să se îndeplinească toate obiectivele. Iată că am avut posibilitatea să vorbim cu oameni extraordinari care ne-au arătat un proiect absolut extraordinar. Este extrem de important, nu doar pentru Constanța, ci pentru toți copiii noștri, pentru viitorul copiilor noștri și pentru toate lucrurile bune care se pot întâmpla în viața lor. Este atât pentru copii cât și pentru părinți, dar în mod special pentru viitorul nostru, pentru că asta face diferența. Dacă avem copii fericiți, pregătiți și mulțumiți de viața lor. Sunt psiholog Elena Harbour și până data viitoare, rămâneți în echilibru.